bine am găsit la un nou video pe cei doi țărani. Acum o să plantăm un copac. Deja L-am plantat. Avem aici sapă. Trebuie să luăm niște gunoi de acolo să punem să se prindă. Da, deja asta ca să stele. Da, ca să stea, punem niște gunoi. După mai udăm un pic și îl plantăm. Și o să facem un video. Acum îl plantăm. Ia din niște gunoi, că iau și eu. Nu, tu nu. Așa. Bun. Ai luat cam mult. Uite și râme, le băgăm la pescuit. Dacă e. Da, noi o să fim și pescari. De pe cei doi țărani o să și punem video cu pescuit. O să mai punem din când în când o să mai mergem la pește. Aici am făcut noi niște săpături, că vreau să găsim monezi. Am și găsit, da. Mergem pe aici. Mergem acolo. Mergem acolo la unde e găleata aia, unde o vedeți. Să punem niște pământ din asta. Uite-te, bă! Niște gunoi. Pune. Îngrășământ natural. Normal, pentru că nu împinge așa. Aplatizăm. Și acum băgăm pământ și după mult apă, după apă. Da. Stai că l-am venit direct din arătură. Bun. Stai. Hai că pun eu apă. Acum, Păi după ce am pus îngrășământul. Ha? Da. Bun. Pământ acum. Pune acum pământ. Îl pun mult. Așa. Pune ca să se ajungă din nou la nivel. Focul încă arde, după cum se vede acolo. Focul încă arde. Noi plantăm aici copacul și după mergem în expediție, că nu v-am mai filmat. Tot pe video ăsta. Tot, nu pe același video. O să facem un video separat. Bun, acum stai să iau săpac puțin, să mai aplatizez. Mai pun pământ. Așa, platizăm. Pune, uite aici, pune aici. Așa, bun. Aplatizăm. Mai iau și așa cu sapa de aici. Dă-te. Pune. Nu mult, așa, bun. Aplatizăm. Și acum bag toată apa. Bun, am aplatizat și acum punem apă. Așa. E bine cât am pus, tati. Apă. Dă un pic săpălica. Așa. Tu ai camera. Punem acum niște pământ pe lângă, ca să-ți facă ca lumea. Uite, trage aici, să astupi. Exact, așa, lasă. Bun. Și oficial... E bine, tati. Oficial am plantat copacul. Nu. Acum o să ducem sculele înapoi. Spălăm găleata. Și după o să vă luăm un video în expediție. Hai, Edi. Am scuturat asta. Așa. Covrigii de la școală. Avem aici o mulinetă antică, dacă mă întrebați pe mine. Ruptă. Undițele acolo pe scaun. Undițele pe scaun. Acolo dăm așa niște zoom, dacă se vede. Cum Gata, vă băiem și atâta. Hai că revenim după ce spăl. Vedem la următorul video. Bun, băieți, acum am plătit-o. O scuturăm puțin să se ducă mizeria. Și după o aruncăm. Aoleu. Zici că e ciorbă de porci. Ciorbă de potrace. Aia zic. Mergem să golim. Punem îngrășământ la copac. Punem aici pe copacul ăsta, tot de noi plantat. Asta e la 5 ani. Nu mă întrebați de ce zici niște ochelari acolo. Ochelari ăștia sau G, dacă vă întrebați. Preistorici. Ce preistorici? E din epoca... Epoca fia.
Epoca fiarelor. Bun. Copiam așa. Să Și- nu vă uitați că nu... Ma! A căzut. Revenim. Dubla 2, bă, băieți. Dubla 2 din... Dubla 2 din punem apă îngăleată. Că Martin a găleat. Uitați acolo, mereu fost aici. Toate noi cărate. Mă, nu vine apa. Bun. Mai mergem să o golim. Întâi o agităm, îi dăm shake. Shake, baby, shake. Așa? Și acum agit-o bine. Dă-i, agit-o. Așa. Doi țărani. Cei doi țărani în acțiune. S-a spălat ceas. Hai să vedem. Nu. Aia numai cu perie. Bun, acum mergem să o golim iară pe copacul ăsta antic, ochelarii antici. Din epoca dinozaurilor. Din epoca de plastic. Așa. Bun. Bă, știți că vaca dă ouă. Aia de la oraș. Bun, acum mergem să ducem găleata. Și după o să punem un alt video cum mergem în expediție. Bun. No, v-am pupat, bă, băieți. Aici și cu Edi pe zonă. V-am pupat. Ne revedem în următorul video. Mai e să fiți